acestor trei investiții este de 211.300.822 lei, adică 47 milioane de euro, de care vor beneficia peste 80.000 de locuitori ai județului Vrancea. Este vorba de proiecte finanțate în cadrul programului operațional regional 2014-2020, axă pe orientare 6, îmbunătățirea infrastructurii rutiere de importanță regională, prioritatea de investiții 6.1, stimularea mobilității regionale prin conectarea nodurilor secundare și terțiare la infrastructura TNT, inclusiv a nodurilor multimodale, respectiv 1. Modernizarea infrastructurii rutiere de drum județean 205C dintre localitățile Focșani, Golești, Vârteșcoiu, Odobești, cu conectivitate directă la rețeaua TNT, prin care vor fi reabilitați 15 km de drum, populație deservită fiind de 30.000 de locuitori. 2. Modernizarea infrastructurii rutiere de drum județean 202E dintre localitățile Limită, județ Buzău, Boetin, Siclea, Obrejița, Tâmboiești, Bordești, cu conectivitate directă la rețeaua TNT, prin care vor fi reabilitați 22 de kilometri drum cu o populație deservită de 12.000 de locuitori. 3. Modernizarea infrastructurii rutiere de drum județean 205B dintre localitățile Dumbrăveni, Bugești, Popești, Urechești, Budești, Cotești, Blidar, Bonțești, Dălhăuți, Faraoanele, Râmnicianca, Beciu, Odobești, cu conectivitate directă la rețeaua TNT. Investiția presupune reabilitarea și modernizarea 29 km de drum, populația deservită fiind de 38.000 locuitori. Prin reabilitarea și modernizarea acestor drumuri, vom îndeplini una dintre cele mai arzătoare dorințe ale vrâncenilor, aceea de a circula pe drumuri foarte bune, care vor lega județul la rețeaua europeană de transport. Suntem conștienți de faptul că o infrastructură modernă stă la baza dezvoltării localităților și de aceea, administrația județeană condusă de președintele Marian Oprișan se implică în permanență pentru atragerea de fonduri și demararea de proiecte de investiții. Sunt încântat să asist că, în sfârșit, după atâta perioadă de timp, cel puțin de când sunt primar la Călegele 96, acolo m-am născut, mi-aduc aminte, până anii 70-80, se construiau aceste drumuri și B-ul și C-ul. Ele n-au mai fost modernizate. Am insistat foarte mult la domnul președinte Marian Oprișan și mulțumim și pe această cale pentru că, în sfârșit, aceste drumuri pe care locuiesc foarte mulți dintre locuitorii județului Vrancea și sunt apropierea municipiului Focșani, erau într-o stare foarte degradantă, sunt foarte necesare și, în același timp, accesibilizează accesul tuturor celor care sunt în zonă, dezvoltarea zonei și tot ceea ce se poate face în apropierea Focșanului aici. Mă uitam de multe ori în zona de deal și de munte a județului, mai erau rezolvate drumurile, iar noi aici, lângă Focșani, aveam probleme mari cu aceste drumuri și începând de la Bugești, Urechești, Cârligele până la Odovești, Golești, Cârligele, Bârteșcoiu, chiar pe acest segment, pe ce încă mai avem drum de pământ pe segmentul între Cârligele și Odovești. Iată că, în sfârșit, bucuria noastră este că aceste drumuri au căpătat finanțare și sper că în cel mai scurt timp să putem să circulăm în condiții bune, în așa fel încât să putem atrage investitori în zonă, să putem dezvolta și mai mult localitățile noastre. Dacă în localități, pe drumurile noastre comunale, investim în programele care sunt PNDL sau prin fonduri europene, drumurile județene, în sfârșit, au intrat și ele pe fonduri europene și putem spune cu adevărat că oamenii care se deplasează zilnic, foarte mulți oameni se deplasează spre municipiu și de la municipiu spre localitățile limitrofe, pot beneficia de o infrastructură foarte bună. Cred că vor fi mulțumiți toți cei din zonă și să sperăm că nu știu câte firme s-au înscris la licitație. Să sperăm că nu avem contestatori și contestatari de serviciu care tot timpul vor face coadă să facem contestații, să ducem aceste proiecte până în anul 2020, pentru că fondurile europene nu sunt ca cele guvernamentale. E o disciplină clară, directă și aici nu se poate discuta că nu vor fi făcute. Ele vor fi făcute în sfârșit și chiar că aș fi foarte curios, asta era și întrebarea mea, câte firme s-au înscris pentru C și pentru B, dacă puteți să ne spuneți. Câte?
6 asocieri pentru fiecare... 6. Da. Pentru fiecare proiect. Da, nu sunt multe, însă... Adică 30 de firme. E foarte greu la evaluare, la departajare, e foarte greu și legislația este așa cum este, ne obligă să o respectăm pentru că nu avem voie aici să facem un pas greșit. Va fi un lung privind aceste achiziții, să sperăm că ducem la capăt și va ieși câștigător acel om serios care va putea să le implementeze și sperăm să nu ne prindă 2020. Ar fi bine ca până în 2019 noi să și rezolvăm aceste probleme pentru că stăm puterea noastră să venim cât mai repede în rezolvarea acestor probleme mari de infrastructură pe care le avem în jurul municipiului Focșani. Vă mulțumesc! Mulțumesc, domnule primar! Cu siguranță, iată, a deschis interesul multor constructori pentru aceste proiecte. Sunt proiecte mari, interes foarte mare, dorință și mai multă. Nu ne interesează decât să unim cetățenii județului Francia, să-i aibă parte de mobilitate și asta este. Nimic nu se face ușor în viață, trebuie să reușim și mai mult decât atât, atât timp cât ne interesează toți locuitorii județului Francia, trebuie să reușim. Dacă mai aveți întrebări, vă rog, domnule director Romeo Drache, Direcția Tehnice. Mulțumesc, domnule vicepreședinte. Eu aș dori să fac niște precizări mai mult tehnice legate de aceste obiective de investiții și în special de rețeaua de drumuri județene. Așa cum spunea domnul primar Moscu, rețeaua de drumuri județene integralitatea sa a fost realizată odată cu înființarea județului în anul 1968-70. De la acea dată, întreaga rețea de drumuri județene nu au suferit lucrări de modernizare și reabilitare, decât programe începute în urmă cu 10-12 ani de către Consiliul Județean, în acea de administrator rețelei drumuri județene. Dacă în anii 68, capacitatea de portantă a drumurilor se ducea la mijloacele de transport existente la acea dată, după anii 1990, apariția unui număr foarte mare de și diversificat de autovehicule, de la autovehicule de mare capacitate până la autotrenuri, a făcut ca rețeaua de drumuri județene să fie afectată din punct de vedere tehnic. Președintele Consiliului Județean Vrancea a demarat o amplă campanie de reabilitare și modernizare a rețelei de drumuri județene. Din bugetul județului Vrancea și pe programe guvernamentale, până la această dată, sunt reabilitate și modernizate 200 km de drum județean. În reabilitare sunt 10 proiecte de drumuri județene care vor primi finanțare pe Programul Național de Dezvoltare PNDL-2. În plus, pe programul se identifică ca și forță de finanțare, ca și posibilitate de finanțare programul operațional general 2014-2020. Aș vrea să precizez faptul că modernizarea acestor drumuri înseamnă efectiv mărirea platformei drumului existent de la această dată, de la 5,50 m la 8 m. Deci efectiv se vor face niște lucrări suplimentare, casete prin care se vor realiza două sensuri de circulație cu lățimea de 3 m. Deci, drumurile vor îndeplini tocmai cerințele și caracteristicile impuse de către Uniunea Europeană. Am convingerea fermă că aceste drumuri atât modernizate va trebui să mai treacă ceva timp pentru a identifica surse și pentru celelalte drumuri până la un investițiu financiar viitor. Totuși, pe Programul Național de Dezvoltare Locală, noi am promovat obiectivele care sunt în ordinul 3417 din anul 2017. De asemenea, discuția avută cu președintele Consiliului Județean Vrancea, domnia sa a insistat și la nivelul conducerii Guvernului și am obținut o promisiune fermă, promisiune materializată prin modificarea ghidului solicitantului pentru al cincilea drum județean care este prins în cadrul acestui program, respectiv drumul județean 204P, Bugești, Dragosloveni, Gura Caliței, Dealul Lung, Răstun, Dumitrești. E un drum de o lungime de 36 km, un drum specific deosebit în zona montană care are alunecări de teren. Specificul lui constă în faptul că zona cu alunecări de teren va fi tranzitată de către un viaduct în lungime de 1136 de metri. Faptul că acest
viaduct și obiectele de tipul viaducturilor și podurilor nu erau cuprinse la finanțare ca și fonduri rambursabile de către Uniunea Europeană, urmare de demersul întreprinse de către președintele Consiliului Județean Vrancea, domnul Marian Lovrișan, s-a luat în discuție la nivelul Ministerului Fondurilor Europene, personal am fost delegat să particip la această discuție cu ministra de la acea dată, doamna Roana Plum, iar Comisia Europeană a aprobat modificarea ghidului solicitantului, urmând ca în perioada următoare să fie lansat celălalt apel de proiecte, al treilea apel, în care va fi depus și acest drum. Al patrulea drum, care se află la finanțare, respectiv drumul județean 205R, Gologanu, Slobozia, Ciurești, Cotești, este în procedură de validare a documentației de atribuire. Deci, se semna contractul de finanțare și pentru acest drum, urmează să se organiza procedura de achiziție publică de îndată ce se va aproba documentația de atribuire și precum și etapa de conferință de presă asemănătoare celor de astăzi. Deci, doresc să închei prin a vă preciza faptul că, virgulă, conducerea Consiliului Județean, președintele Marian Lovrișan, acordă o atenție deosebită întregii rețele de drumuri județene, chiar dacă mai sunt anumite sectoare de drumuri care poate au o stare tehnică corespunzătoare sau mai puțin corespunzătoare, ele sunt în atenția conducerii administrative a județului Vrancea și de îndată ce identificăm resursele de finanțare prin programe guvernamentale sau programe europene, ele vor fi promovate la finanțare. Astfel încât întreaga rețea de drumuri județene de 731 de kilometri să permită deplasarea tuturor participanților la trafic în condiții de siguranță și confort. Vă mulțumesc! Mulțumesc, domnule director, pentru informațiile pe care ne-ați adus. Dacă aveți întrebări, da, vă rog că mai cum exact. Și aș vrea să adaug. Comuna Golești, da, este tranzitată de acest drum județean. Beneficiarii acestui drum sunt cetățenii. Avem probleme la drumul național, așa cum am anunțat și alte instituții ale statului. Vă rog în continuare să aveți în vedere ca instituțiile statului abilitate să poată să execute sau să înceapă proiectarea acelui sens giratoriu la drumul național, datorită faptului că acest drum, dacă va fi realizat, va crește viteza de transport, va crește participanții în trafic și o să avem mari probleme și cu calea ferată, că o să aglomereze acest drum județean și o să avem, adică o să avem probleme. Iar suntem foarte mulțumiți ca în viitor să avem posibilitatea să colaborăm foarte bine cu echipa de proiect, cu viitorii constructori, da? Ca să aibă în vedere ca acel drum și rigolele de scurgeri și așa mai departe să fie executate la parametrii ceruți de terenul respectiv din zonă. Să nu avem probleme cu apele fluviale, după ce vom executa, să ne întâmpinăm greutăți datorită apelor fluviale care vor invada localitatea sau să le dăm scurgerea cuvenită ca să nu avem probleme. Mulțumesc, domnule primar. Voi, domnule director. Ce știu eu, domnule primar, dacă mi-aduc bine aminte, pe teritoriul administrativ al comunei dumneavoastră, sau cel puțin teritoriul administrativ al unităților administrativ-teritoriale care tranzitează drumul, nu sunt probleme majore de circulație la cădere mari de precipitație. Adică, efectiv, apele sunt dirijate pe traseul lor, pe acele șanțuri care există în starea tehnică care există la acea dată. Deci, ele vor fi modernizate, vor fi șanțuri executate, așa cum au precizat colegii, pe întreaga lungime acestor drumuri. Eu, ca un element nou, aș vrea să precizez. E vorba de pantalor. Aia va fi executată, proiectanții vor prevede pantele corespunzătoare, astfel încât și drumul, în esență, și acostamentul, să permită scurgerea apelor pluviale în șanțul de colectoare. Nici de cum nu vreau să mai văd la această dată, cum văd în foarte multe localități din țară, ape pluviale pe suprafața carosabilă. Ca un element nou, noi am tratat cu foarte mare atenție aceste drumuri județene și am introdus reabilitarea și modernizarea podurilor. Dacă la celelalte proiecte care am făcut în exercițiu financiar trecut, dintr-o eroare a proiectantului, au fost cuprinse lucrări de
reabilitare a unor poduri. Acum, podurile care sunt tranzitate de, pe acest drum județean, efectiv vor fi reabilitate și modernizate, consolidate, se vor executa lucrări de amenajare al râului, astfel încât să nu mai este posibilitatea ca la o cădere mare de precipitații, vor fi amenajate albile râuri, două lungime la munte, una la val, așa cum prevede legislația în vigoare, să nu ne trezim că să face lucrare de ordinul sutelor de milioane, iar la căderile mari de precipitații să fie afectat un pod sau structura drumului. Deci, în esență, un element nou îl constituie drumul cu toate elementele componente, inclusiv cu podurile aflate pe traseul său. Eu aș dori să fac apel la dumneavoastră să ne ajutați, am trimis o circulară, semnătura conducerii Consiliului Județean, să identificăm niște spații pe care vor fi depozitate anumite elemente care vor rezulta din demolare, respectiv elemente de parapet, tuburi de la poduri, posibil arbori care vor fi tăiați, dacă e cazul, ca să mărim platforma drumului. Astfel încât toate elementele care rezultă și care trebuie valorificate de către administratorul rețelei drumuri județene să fie depozitate în condiții de siguranță și cât mai aproape de șantier în sine. V-aș ruga să ne identificați acele spații, să fie asigurate cu împrejmuire, cu o poartă, cu un lacăt și o să găsim modalitatea legală astfel încât elemente care sunt în demolare să fie introduse în gestiunea județului Vrancea, iar apoi să în funcție de solicitările dumneavoastră, să-și găsească utilitatea, să fie dată în administrare la școli, la căminere, la școli pentru copii instituționalizați, etc. Dumneavoastră. Deci asta e rugămintea. Poate în perioada următoare identificăm exact, pentru că aceste spații trebuie identificate pentru depozitare. Și nu ne permitem să depozităm la decât în imediata vecinătate, pentru că, virgulă, cheltuielile sunt mari și nu vrem să afectăm calitatea executării lucrărilor drumului în detrimentul altor cheltuieli adiacente. Vă mulțumesc. Nu, clipă, vreau să intervin la ceea ce a spus colegul meu de la Golești, dar Alexandru, are perfectă dreptate și vin cu rugămintea noastră încă o dată, știind că sunt bani europeni și foarte mult proiectarea și execuția ține foarte mult de SF-ul făcut. Aș avea rugămintea ca la cele două luni de proiectare, proiectanții să vină efectiv să discute cu noi. Pentru că noi cunoaștem zona, cunoaștem problemele care le avem, suntem situați la baza dealului, la tot drumul este la baza dealului, apele pluviale anual distrug infrastructura și nu vrem să avem alte și alte probleme. Pentru asta am rugămintea încă o dată executanții, managerii de proiectori care se ocupă de așa ceva, să vină în teren să discute cu noi, vom merge personal cu fiecare în parte, să discutăm punctele critice care le avem pe aceste drumuri. Pentru că nu ne vin apele pluviale care se revarsă din păduri sau de pe terenul agricol din zonă, vin pe drumul județean și distrug infrastructura. Deci avem foarte mari grijă la punctele critice pe aceste drumuri. Noi le cunoaștem și suntem primari vechi din 26 de ani de zile. Știm situația, cunoaștem situația și facem așa fel să fie bine. Și mai ales să ținem cont de un lucru, că la fondurile acestea europene, după ce e proiectat, încep la execuție, nu mai poți să mai vii cu alte probleme decât foarte, foarte greu să intervii, să modifici ceva în proiectul respectiv. Deci, încă o dată, asta mi-aș dori, să venim la fața locului, să stăm de vorbă cu primarii, cu cei care sunt implicați în fiecare localitate în parte, pentru că ei cunosc foarte bine zona și știu ce trebuie să ceară ca proiectant să pună în operă și apoi constructorul să execute așa ceva. Da. Mulțumim, domnule primar. Da, domnul primar. Am și o întrebare și am dorit ca la nivel de județ să se țină cont, pentru că se știe că este în implementare și cu apa și canalul. Dacă se poate ține cont de colaborare pentru a nu distruge ceea ce am făcut, poate veni drumul întâi județean pe rada comunii Sivulea, este drumul județean și în Voietin, și în Siclea, și Obregița sunt prinse în programul pentru canalizare. Dacă se poate ține cont, pentru că și domnul Moscu, domnul primar, a susținut pentru cerim calitate la șanțuri, la ce facem cu drumul județean, dacă vine apar și canalul mai târziu. Mulțumim, domnule primar. Vă rog, domnule Iordache, să specificați elementele
raportat de la proiectul celor care le dau de la UPSAP. Mulțumesc, domnule vicepreședinte. Dumneavoastră, domnule primar, faceți referire la proiectul dumneavoastră de alimentare cu apă și canalizare pe care se tocmai ce a semnat contractul să 24 milioane de lei sau contractul de extindere rețele de apă și apă uzată pe care le va derula compania de utilități publice Focșani. La care proiect faceți referire? La referire la apă. În ceea ce vrește proiectul care l-am menționat anterior, am luat măsurile corespunzătoare încă de acum 2 ani, de la data la care a fost aprobată prin hotărârea Comitetului de Dezvoltare Regională al Agenției de Dezvoltare Regională 12 Brăila, prin corespondență și discuții avute cu beneficiarul acest proiect respectiv cu astfel încât lucrările pentru aceste clare drumuri județene să nu fie afectate de lucrările de canalizare. Din ce am analizat, din planșe analizate și discuțiile purtate, propunerile au fost pentru rețele de apă și canal în afara platformei drumuri, deci în afara zonei de siguranță. Mai mult decât atât, am primit asigurări că se vor executa și o să ne corelăm, o să corelăm cele două proiecte cu graficele de execuție, astfel încât să execute CUPIE sau operatorul regional lucrările de alimentare cu apă și canalizare pe anumite sectoare, să definitiveze și apoi să trecem la lucrările de modernizare. Nu ne permite sub nicio formă să efectuăm lucrări de modernizare drumului, așenia staturilor asfaltice și apoi să se monteze conducta. Tehnologiile și soluțiile adoptate sunt cele din oraje orizontale pe distanțe mari. Deci, cel puțin pentru cele 5 drumuri pe care le modernizăm prin acest program operațional regional, s-a putut discuția la nivelul operatorului pentru identificarea soluțiilor de realizare rețelelor de apă și apă uzată corelate cu acest proiect, astfel încât să nu afectăm sub nicio formă derularea procesului investițional. Mulțumesc, domnule director. Dacă există alte întrebări, înțeleg că nu. Doamne și domnilor, vă mulțumim încă o dată pentru prezență. Dorim mult succes echipelor de implementare, precum și partenerilor noștri care de această dată, precum și în alte proiecte care au fost în derulare, să fie o activitate comună, unită și orice situație pe care o întâmpinăm atât conducerea Consiliului Județean, cât și oateriurile partenere să păstrăm legătura și să găsim soluția cea mai optimă. Vă mulțumim și o zi minunată pe tine.